seara, sunt Natalia Cheptenea. Aici vorbește Moldova în acest platou. Aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. Inga și Oleg Matus din Orhei își amintesc cu groază de noaptea de 1 august. În acea zi, cuplul a participat la un botez, doar că sărbătoarea s-a transformat într-un coșmar sângeros. Мы пошли тогда отпраздновали, но все ушло хорошо. Потом, когда мы уже собирались с мужем уходить домой, появилась вот эта вот девчонка там, но как, что у них там произошло между ними, мы не видели, мы толком не знаем, что там произошло. Din spusele soților, pe final de petrecere, un vecin de mahala și amicii lui au sărit cu pumnii la gazdă. Soțul Ingei a încercat să calmeze spiritele, dar a fost bătut și el cu bestialitate. Они такое, как будто они были машина для убийств просто-напросто. Inga a alergat într-un suflet să-și ajute soțul, care zăcea inconștient într-o baltă de sânge. Dar pumnii agresorilor nu au ocolit-o nici pe ea. Я за него очень сильно переживала. Я даже за себя не думала, что со мной такое произойдет. Я даже не думала, что меня могут ударить. Ambii soți s-au ales cu multiple traumatisme. La scurt timp, Oleg și Inga au scris o plângere la poliție. Doar că până în ziua de azi, spun ei, atacatorii se plimbă în libertate. Я понимаю, если есть заявление, ты уже должен принять какие-то меры. Должен наказать их, штрафовать, закрывать. Ничего этого нет. Cum s-a întâmplat că un botez s-a transformat în măcel? Cum răspund presupușii agresori la acuzațiile care li se aduc? Și de ce victimele nu mai au încredere în acțiunile poliției? Aflați în această seară. După ce au fost bătuți măr în timpul unui botez, unde au participat în calitate de invitați, Inga și Oleg Matus se tem că agresorii vor scăpa basma curată. De ce nu mai cred că oamenii legii le vor face dreptate? Aflăm imediat chiar de la ei. Să-i încurajăm! Сколько вам еще в гипсе ходить? Ну, не меньше 2 месяцев. Сказали, что дальше посмотрят, как его. Ничего себе. А сколько там костей так поломано, так, что одна так кость. Долго? У меня перелом, мне сделали операцию, поставили спицы. Пластину. А? Пластину поставили, 6 шурубов. Ничего себе, то есть очень серьезный такой перелом. Да. И как вы его заработали? А как? Вы почувствовали удар или чем вот они вас так? Почувствовала, что наступать не могла. А вы поняли, чем вас так ударили? Это же не кулаком, наверное. Ударили. В первую очередь, вы признались моим коллегам в том, что вы больше не верите полиции и в то, что вот они как бы, ну, разберутся, да, и накажут виновных. Ну, да, так оно и есть. Почему? Объясните, пожалуйста. Мы надеялись, что они разберутся, но когда увидели, что после того, как мы написали заявление, меня больше не вызывали на допросах. Ну, может, не то, что я не могу к ним прийти, а хоть могли бы к нам прийти домой и дальше допрашивать. Мужа один раз только позвали, то, чтобы он коротко все рассказал, и все. После этого ни разу нам не позвонили, ни А вы сами звонили, интересовались, Олег? Я один раз позвонил как-то, и просто сказали, что ваши дела еще не пришли с Резинского района. Экспертиза. Экспертиза не пришла, и мы ничего не можем делать пока. Судмедэкспертиза, да. Да, до сих пор не готова. А вот скажите, вообще, из-за чего вспыхнул этот конфликт? Мы с мужем толком так и сразу мы не поняли, из-за чего, потому что мы собирались уходить домой. И тут я увидела ту девчонку, соседка ихняя. Она пришла, так мне уже рассказала кума наша, рассказала, что она просила у отца кума, у отца ее, получается, сожителя, просила сигареты и выпивку. И отец его отказал ей несколько раз, но она настаивала. А вы сами ее видели? Я видела ее. Вы где сидели тогда? Мы были во дворе, потому что мы собирались уходить. Так. И я ее увидела около калитки со стороны улицы. Так. Она не была во дворе. Я не видела, когда она просила у дяди Илюши. Этого я ничего не видела. А что уже вы видели? Я ее увидела в конце, когда уже там была Марьяна на улице, ну, кума наша, со своей дочкой. Вот это я увидела. Я увидела у нее вот этот халат. Ну, конечно, неудобно здесь говорить, но полуголый, короче.
Так, а в каком состоянии как-то... была эта девушка? Ну, она какая-то неадекватная была. Кричали, ругались, вот это я слышала, крики. Я вышла и попросила ее выйти, уйти домой, потому что, ну, не хотела, чтобы дальше до такой степени, чтобы доходило, там что-то серьезное было у них. Угу. Я просто подошла и попросила, уходи, пожалуйста, домой, ты видишь, что сейчас вот это все творится. Ну, зачем тебе это? Она меня как будто даже не слышала, представляете? Она как-то так смотрела на меня, как-то даже не могу объяснить... Такой взгляд у нее какой-то отчужденный был. То есть человек в состоянии алкогольного опьянения или какого-то другого опьянения? Может быть, так? Может, опорина была. Может быть. Ну, если я не видела, я не могу сказать, что она там принимала. Просто, я говорю, она была невменяемая, она меня не понимала. А вы не понимала. В каком состоянии были? Ну, после Кристин? После застолья. Нормальное состояние. Я сказала, нормальное состояние, знаете, как многие нормальное состояние после 10 рюмок коньячка. Они очень даже хорошо. Что я хочу сказать, что я пить много не могла, потому что у меня проблемы со здоровьем. У меня проблема с щитовидкой. Я каждый день принимаю таблетки. А вы, Олег? Среднее такое. То есть не прям очень пьяный? Нет, не был пьяный. Держались на ногах? Нормально все. И осознавали, что конечно, вы делаете, куда конечно. Вы идете да. и зачем. Да? Да. Ну вот какие травмы в итоге вам были нанесены? Перелом ноги я получила. Галик. У меня травма головы, вы плеча. Мне разбили голову камни, вырубили. Разрыв здесь у него, разрыв связок. На плече разрыв связок и два ребра сломаны. Вы сейчас со сломанными ребрами да. ходите? Да. Есть снимок, все есть. Единственное, до сих пор руку не может поднять, он не может не работать, ничего не может делать. Чихнешь или кашляешь, адская боль. Ужасно, я представляю. Да. Нетерпимая просто. Ну вот я знаю, что у вас еще 4 детей. Ну да. И вот судя по состоянию Инги, я так понимаю, что вы и сами, наверное, по дому должны что-то делать. Или Инга, дети вы так помогают. На одной ножке? Дети помогают. Нет, дети... я лежу, я не могу ничего делать. Тем дети более, дети у вас взрослые? Да. Сколько им? Да. Ну, старшему 18 лет, а самой маленькой 6. И мы переживаем, я сказать честно, мы ночами очень плохо спим, переживаем насчет этого, как дальше нам быть. Нам и считать его услуги. И... Я не знаю, вот сможет он дальше работать и через месяц хотя бы, посмотрим. Поправится или нет, но... Пока не срастутся связки, поставили ему блокаду, сустав, потому что сильно болело. Себя. То есть вы еще не скоро выйдете на нет, работу? Нет, скорее всего, что может. Нет. Учитывая то, что вы нам рассказали, мы как-то попытались восстановить вот ход событий угу. того вечера. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Давайте. Вы нам потом еще прокомментируете, если вдруг что. Внимание на экран. În jurul orei 23, când sărbătoarea era pe sfârșit, Oleg Matos și soția lui au decis să plece acasă. Au ieșit în drum însoțiți de gazdele casei. Bărbatul spune că din senin au apărut doi tineri, unul dintre care era vecinul gazdei și au început să-l lovească crunt pe stăpânul casei. Я жене сказал, что Инга, я иду разнимать, потому что смотрю, что делает Славик. Она говорит, не иди, не ходи. Я говорю, они его убьют, как его оставить? Смотри, что с ним делают. Во. Где-то приблизительно здесь. Да. Начал их разнимать. Bărbatul spune că avea intenții pașnice și voia doar să potolească conflictul. Totuși, evenimentele au luat o altă întorsătură. Ну, они где-то Славика, где-то здесь тянули. Я приблизительно помню, где-то здесь тянули их. И я как-то начал растягивать их, рассоединять. А они вместо того, чтобы рассоединять, они наоборот уже в драку полезли. Олег spune că nu își amintește ce a urmat. O lovitură puternică la cap l-a făcut să cadă secerat la pământ. Нет, уже как ногами били, уже не помню. Они, видимо, били, когда в бессознательном состоянии был. После того, как уже очнулся, уже увидел, что жена уже кричала, что и меня покалечили, что ногу поломали, одно другое. Unul dintre vecini a auzit țipetele disperate ale victimelor și a fugit să-i ajute. Eu când am venit pe Inga, așa, știi, în o gradă, și au zburlit o tică pe treapcă. Că așa, da, s-a deschis poarta și au aruncat-o. Și m-am cuprins-o pe Inga, de Alex și de cap, arma, plin de sânge, coastele dezghicate. Ужасная картина так вот нарисовалась, и я хочу понять, вот как они еще и вас, вы-то что там делали, вы что пытались? Когда муж мне запретил, чтобы я за ним шла, я не могла его так оставить, я испугалась за него. То есть вы чувствовали, что он может быть в большой опасности, да? Да, я пошла следом. Сколько человек их было? Их очень много было. Много, больше 8. Я не считала их, но их много больше было. 8? Больше 8 да. их было. А вас?
Ну, настрой было. Ну, вам не страшно было вот в это лезть? А по-другому. Ну, не полез бы, убили бы. Вы же понимали, что трое просто против восьмерых. А не полез бы, убили его. Убили бы вашего кума? Кума, да. Я за ним, когда пошла, я остановилась около него, когда я увидела, что его начали бить по лицу кулаками, и потом мы ударили сзади камнем по голове. И он пару шагов как-то сделал вот так вот, а я не поняла, что с ним, кричу: «Олег!», что он раз падает, как-то поворачивается и падает на землю. И я увидела, что у него кровь растекается, я испугалась, я думала, все, его убили, потому что он лежал без сознания. И я, когда наклонилась над ним, я почувствовала удар сюда, ногой. Я никому ничего не делала плохого, не подошла никому. Я не могу понять, за что, почему меня ударили. У меня даже тут синяк оставался, тогда был синяк. Вы видели, кто вас ударил? Я не видела. Честно сказать, я не видела, кто меня ногой ударил сюда. А потому вообще, что я как раз наклонилась над... Кто вас ногу сломал, видели? Ну, тогда да, потому что он меня тогда схватил за руки, когда он меня... ударил ногу мне. Я сперва хочу сказать, что я испытываю огромную симпатию к нашим героям, потому что это абсолютно, на первый взгляд, наверное, на нынешний взгляд, абсолютно адекватная реакция, абсолютно адекватные люди, абсолютно адекватная семья. Агрессивности я не наблюдаю, каких-то намерений агрессивных я не наблюдаю. И я молю Бога о том, чтобы вы смогли прийти не только через физическую, но и через психическую боль, которая будет длиться очень-очень долго, потому что это просто несправедливо. И на самом деле это настолько жутко и грязно и ужасно. И это люди, это человеки, которые на самом деле это не до звери даже. Но мне кажется, что вы друг другу сможете помочь, поддерживая друг друга вот именно в этой ситуации. Я имею в виду морально и душевно поддерживая друг друга. И, конечно же, мне очень страшно слышать тот факт, что на самом деле вот есть дети, которые должны учиться, которых нужно кормить, одевать. И в этой ситуации вы бессильны. Поэтому на самом деле нужно приложить, наверное, все усилия для того, чтобы правда восторжествовала и для того, чтобы у вас была возможность не только себя излечить, но и... получить тот моральный суппорт, ту моральную и ту материальную поддержку для того, чтобы как-то поддержать вашу семью. Вы представляете, люди пришли поздравить своего крестника, поздравить своих кумовьев. Они избиты сейчас. Они вынуждены, они поломаны, у них дети дома голодные, да? Они вынуждены прийти, хорошо, что есть куда прийти. Слава, дай вам Бог здоровья и многое лето. Всем, всей команде, всему вашему коллективу и всем тем, кто решает эту проблему. Эти люди пришли, бедные, они же труженики наши, братья наши. Они пришли, потому что у них некуда прийти. Здесь это же, понимаете, это тяжесть избиения, да? Никто это будет платить, кто будет сидеть? У нас все так хорошо, все молчат, никто не приходит. Они вынуждены прийти на костылях сюда и жаловаться. А? Как мы дожились до этого? Уважаемые МВД, уважаемые работники, которые отвечают за это, где вы находитесь? Возьмите людей, спасайте нас. То, что случилось у вас, для этого нужно время, чтобы разобраться, чтобы возбудить уголовное дело. Есть перелом, это 100% уголовного дела будет, но это процесс, а процессы иногда длятся. А также вы имеете право подавать гражданский иск, если будет возбуждено уголовное дело, и требовать моральный и материальный ущерб с тех людей, которые будут виновны в этом деле. În această seară vorbim despre soții Matus din Orhei care se plâng că au fost bătuți cu sălbăticie la o petrecere de botez. Ei se tem că agresorii ar putea scăpa basma curată, așa cum poliția nu ar întreprinde nimic. Cine sunt atacatorii, dar și ce motiv au avut să atace invitații petrecerii, vom afla acum de la gazdele casei unde a izbucnit conflictul sângeros. Mariana Leceslav, vă invităm în platou. Bună ziua.
Mariana Vecislav, bună seara! Bună seara! Noi știm că presupusul agresor este chiar vecinul vostru. Da. Este adevărat? Da. Așa. Acum spuneți-mi, vă rog, ce nu ați împărțit în acea seară cu el și, din câte am înțeles, eu, sora lui, Doina? Noi ședeam, eu ședeam cu oaspeții în casă. Și se apropie tata de mine și spune că vecina, adică Doina, bate la poartă și cere țigări și băutură, vin, adică. Cum așa? Am ieșit la poartă. Și am întrebat cum așa? Vi s-a părut foarte straniu, pentru că nu am mai făcut niciodată așa ceva. Nu am făcut niciodată asta, pentru prima dată, așa ca s-a întâmplat între noi ca vecini. Și zic, Doina, și care și problema, și vrei tu? O, și poți în... Vreau vin, vreau țigări, dar și eu vin, jen. Pentru asta sunt magazine, toată ziua aveți mașină, poftim, duceți-vă la... Sunt benzinării care lucrează. În ce stare era fata? Era în stare de ebrietate. Ce era beată? Era beată excesiv, era în stare de ebrietate tare. Și cu ce s-a terminat această discuție? Că eu am spus să pleci acasă. Că eu am oaspeți și n-am când stau de vorbă cu dumneavoastră. Dar cum i-ați spus? Contează foarte mult. I-am spus... În ce termeni i-ați spus? Nu am înjurat absolut nimic. Nu i-am spus absolut nimic de rău. I-am spus pur și simplu să pleci acasă. Așa. Că eu niciodată cu nici nu m-am încertat. A plecat? Niciodată. A plecat. Și peste vreo... Eu nu știu, poate peste vreo 10-15 minute, iarăși vine. Iarăși revine, iarăși bate în poartă. Eu dacă eram ocupat cu oaspeții, iar a ieșit tata la poartă. Că el era, mai mult el era în curtea casei, era tata. Iar ies tata Slavic, iar a venit Doina. După ce am spus normal să pleci acasă. Iarăși așa ieși poveste. Și ai zis, v-a amenințat, poate, cumva? Ce ai zis? Ei tot, e strigat. Dar i-am zis, du-te acasă și nu ca ta probleme. Eu nu-ți de seama ta, în primul rând, și n-ai tu la mine și vine. Eu pe tine te deranjez. Dar ea e tinerică? Tare? Da, ea are undeva la 25 de ani. E cu mult mai mic ca mine. Eu... Dar ați spus mai devreme colegilor mei că vă este chiar frică să mergeți pe stradă? Nu, am fost după cazul acesta, am fost tot agresat pe stradă, tot de niște prieteni de-a lor. De unde știți că sunt prieteni de-a lor? Pentru că ei... Îi cunoașteți? Îi cunosc, da, într-adevăr. La fel sunt niște oameni din Mahală? Da, tot din vecini de-ai mei. Tot. Și eu îi cunosc foarte bine pe dânși. Când a fost situația dată, peste vă câteva zile, adică mă sunau pe mine pe telefon și mă scoteau afară, adică eu am postat pe rețelele sociale, postarea asta. Acolo am vrut să ajung. Deci în toată această poveste, cumva a ieșit că singura persoană pedepsită după această bătaie crâncenă, ați fost chiar dumneavoastră, Mariana. Da. Deci păgubitul cumva, da? Mai scurt după bătaie și care a fost, noi luni am fost la poliție, am văzut că pe noi nu vreau să ne audiezi, că am vrut și noi să scriem plângere. Luni am fost la poliție, nimic. Marți am fost la poliție, nimic. Nimic ce înseamnă? Adică veneați adică, la poliție și... Luni am dus la poliție și am zis, dați să scriem și noi plângere, adică noi toți suntem, adică partea vătămată ne-a bătut și pe noi, adică... O zis că duceți-vă acasă ca să vii sectoristul acasă. Noi toată ziua luni așa zis ce am așteptat și ne-am dus marți iarăși la poliție. Și marți iarăși. Unul că e dus la piață, unul că nu poate să ne dă nici un număr de contact, că duceți și așteptați ca să vă sune. Și adică ne-o trimis tot acasă. Și eu miercuri dimineața, adică am văzut că nu ne sună nimeni de la poliție, am lăsat numere de telefon, adică nu ne deranjează nimeni. Cu regret, da, noi avem așa atitudine din partea unor colaboratori de poliție. Aceste situații le întâlnesc și eu destul de des în activitatea pe care o am, cu regret. Nu este normal ca să vii la sectorul de poliție și nu să-ți primească o cerere, pentru că ei, bar dimpotrivă, au și obligația, pe lângă a-ți lua cererea și să te mai asculte, să vadă care este problema și cu ce problemă ai venit. Asta o întâlnesc și eu, nu numai dumneavoastră, însă eu sunt un pic mai insistentă și până la urmă, oricum obțin ceea ce trebuie să obțin potrivit legii, că nu cer altceva ieșit din comun, dar asta e realitatea. Și atâta timp până nu o să ia atitudine de la organele abilitate, nu cred că ceva o să schimbe. Cu regret, dar asta este. Și cel mai des se întâlnește anume în rândul polițiștilor de sector. Nu toți sunt și responsabili, dar în mare parte
Cam așa e. Mariana, hai să revenim la acea postare a ta pentru care și ai fost pedepsită, de câte înțeleg eu. Ce ai văzut, ați mers la poliție, l-ați așteptat pe sectorist, nu știu ce acolo. Când ai scris postarea și pe data de ce? Și adică a treia zi după și am văzut că, adică, nu vor să mă audieze. Cumva sunteți ignorați, da? Da, adică eu am vrut să merg, dar măcar ca... Ca martor, adică. Dar mă zic, da, măcar ca martor să merg, adică în cazul dat, că dacă am înțeles că s-au deschis dosar penal și am văzut că nici ca martor am nu vor să mă audieze, adică am de ce spun postarea asta, poate cineva cu un sfat, cu un ceva să mă ajute, adică am... Ca să atrage atenția. Da, hai să vedem atenție. Textul acelei postări, atenție la ecran. La câteva zile după incident, Mariana Mitkin, gazda casei unde s-a produs conflictul, a creat o postare pe rețelele de socializare în care îl acuză pe presupusul atacator și prietenii lui că i-au maltratat pe soții Matus. Bună ziua, orhieni! Vreau să vă fac cunoștință cu niște eroi care, sâmbătă seara, au bătut o familie care are la întreținere 4 copii minori. Le-au rupt mâinile și picioarele, le-au spart capurile. Acești oameni sunt vicinilor. Din cauza la acești tineri, această familie nu poate lucra și duc greutăți. Dar părinții acestor tineri se mândresc cu așa copii și vreau să-i vedeți ce eroi și ce viitor avem în orașul Orhei. A doua zi, vecinul Marianei a depus o plângere la poliție, care a amendat-o pe autoarea postării cu 2400 de lei. Începe, scrie și în tipul ăsta, cât scrie, îmi spune, ție, doamna Mitkin, îți deschid proces verbal, pentru că ai murdărit fața la tinerii ăștia. Noi am întrebat oamenii legii în temeiul cărei legi ați fost amendată. Haideți să aflăm răspunsul. Și explicație. Procesul verbal a fost întocmit deoarece persoana prematură a învinuit public și cu bună știință prin intermediul rețelelor de socializare pe altă persoană până la luarea unei decizii finale ale organelor activitate. Potrivit prevederilor codului contravențional, persoana în privința căreia a fost întocmit procesul verbal cu privire la contravenție are dreptul de a depune contestație în modalitate prevăzută de codul contravențional. Am contestat. Ați contestat? Da. Și cum ați argumentat? Am argumentat situația, că eu sunt martor, pot zici că numai eu am văzut situația asta, numai eu n-am fost într-așa hal bătut, adică cum au fost aici la alții, adică eu îmi dau, adică eu știu și vorbesc, eu nu vorbesc vorbea iurea, că eu sunt, nu... Și am scris tot cum a fost, adică... Haideți să întrebăm pe Violina, ce crede ea. Dar era mai simplu să depuneți o plângere la poliție decât să faceți această postare? Dacă nu voi eu să iei, doamna... Păi bine, dar noi avem serviciu poștal care funcționează foarte bine. De ce n-ați depus o plângere prin poște dacă ăștia de la poliție au refuzat să vă ia? Eu că, doamnă, prima dată pentru că dumneavoastră trebuie să înțelegeți. Noi avem cu toți conturi de... Deci mai nou prin poștă poți trimite la poliție o poți plângere? Poți depune pe poștă electronic, poți face un apel 112, poți o depui și prin poșta Moldovei. Ele oricum ajung, scrisorile respective. Și asta nu vă lipsește de dreptul de a se examina ulterior. Însă, dumneavoastră trebuie să înțelegeți, indiferent ce nu s-ar întâmpla, trebuie să aveți mare grijă atunci când faceți postări pe Facebook, pentru că până se vor constata oamenii vinovați de anumite situații, legea o crotește într-un fel prin prezumția nevinovăției. Dar dumneavoastră primiți amenzi pentru faptele care le-ați făcut. Și până o să obțineți pedeapsă pentru cei vinoveți, primești că dumneavoastră aveți de suferit într-un fel sau altul. Dragii mei, nu vă supărați. Uitați-vă. Oameni bătuți, calici, înjosiți, rupți la față, la picioare, la mâini și încă pedepsiți. Unde trăim? În ce țară trăim, fraților? Dumneavoastră, doamnă, ați procedat foarte corect. De atâta că dumneavoastră n-ați avut la cine să vă adresați. Da, da. Veniți la unul Tanda, nu-i Manda, nu-i nimeni, nu. Veți cu pagoane și cu stele ca capurile lor de mari. Dar să te adresez, noi, eu mor dacă oamenii sunt uciși, da? Пока мы все сидим, молчим и смотрим из-за забора, как бьет друг других, так и будет. Да. И это не первый случай, не второй, не последний. Почему мы всегда молчим? И хорошо, что говорите вы. И на самом деле это прекрасно, потому что вот я не юрист, вот я просто сижу сейчас и думаю, соцсети нельзя писать, но если меня бьют,
Почему я не могу написать о том, что меня бьют, мне больно и прошу мне помочь? Почему это нужно трактовать так, как будто я обвинила кого-то? Я не обвиняю кого-то, я защищаю себя. Может быть, просто сместить этот долбанный акцент иначе? Да. И можно просто понять, что она-то не обвиняет, она говорит, мне больно, меня побили. И вот после этих соцсетей становится очень многое явным. И то, кому это не на руку, ну, не на руку и не на руку. А пока есть передачи в соцсети, то есть хотя бы какой-то шанс, да, что разберутся. И да, накажут, кого нужно. Мінімум спочатку купив Мікі, він купив дідо Янжу Матін, друг. Що се ви спун? Біні, ну то ви купив поліція дрептати. Та чи вам куркас мережі зла уна авокат? Ча май фост, пе лінга ситуація, ка ну я здаде бе учі де фомат атунч ла момент. Поате єсте чева, ка май спун інко дата, че е ча ау факут єй, парка мяр паря фарте ексагерат. Cea mai vastă selecție de haine stilate pentru întreaga familie. Tagair Family este o rețea de magazine mari care îți oferă oportunitatea de a crea cu ușurință ținute moderne și confortabile pentru fiecare membru al familiei. Pentru copii, femei și bărbați, lenjerie intimă, haine pentru casă, blugi, cămăși, rochi, costume, pulovere, pantofi, genți, accesorii pentru toți. Avem tot de ce ai nevoie, articole de calitate de la mărci de top. Tagair Family, universul stilului pentru întreaga familie. Inga și Oleg Matus din Orhei își amintesc cu groază de noaptea de 1 august. În acea zi, cuplul a participat la un botez, doar că sărbătoarea s-a transformat într-un coșmar sângeros. Мы собирались уходить домой. И тут я увидела ту девчонку, соседка ихняя. Она пришла, просила сигареты и выпивку. И отец его отказал ей несколько раз. Так, а в каком состоянии это... была эта девушка? Ну, она какая-то неадекватная была. Перелом ноги я получила. Галик. У меня травма головы, плеча. Мне разбили голову камни. И два ребра сломаны. Мы переживаем, я сказать честно, мы ночами очень плохо спим, переживаем насчет этого, как дальше нам быть. Да, стопин прима дата, аша каса антуплат интерной кавечин. Показываю честно, фост тот агрессат пестрады, тот день ништи приятен для лор. Peste vreo câteva zile, adică m-a sunat pe mine pe telefon și m-a scoteau afară, adică eu am postat pe rețelele sociale. Deci în toată această poveste, cumva a ieșit că singura persoană pedepsită după această bătaie crâncenă, ați fost chiar dumneavoastră, Mariana. Da. Astăzi vorbim despre consecințele unei încăierări crâncene care s-a produs în timpul unui botez la Orhei între gazde și vecinul acestora. Soții Matus, prezenți în calitate de invitați, s-au ales cu traume grave după ce ar fi încercat să-l scape de bătaie pe stăpânul casei. Victimele susțin că plângerile lor sunt ignorate de oamenii legii. Mai mult, poliția a amendat familia care ar fi fost atacată, în timp ce tânărul care ar fi declanșat răfuiala rămâne nepedepsit. Așa ne-au fost prezentate lucrurile de către una din părțile conflictului. Iar acum a venit timpul să aflăm versiunea presupusului agresor despre cele întâmplate la petrecerea din 1 august. Vecinul gazdelor care a organizat botezul a refuzat invitația noastră din această seară. Totuși, am reușit să discutăm cu el. Atenție la ecran! Tânărul care i-ar fi atacat pe soții Matus, dar și pe organizatorul botezului, se numește Veceslav, are 19 ani și este antrenor la o sală de sport din Orhei. Anul acesta, băiatul a absolvit liceul și planifică să-și continue studiile la Facultatea de Educație Fizică și Sport. A, e sport familie, da. Da, campion multinațional, maestru în sport la powerlifting. Băiatul spune că nu este vinovat de cele întâmplate în noaptea de 1 august și este sigur că legea va fi de partea lui. Și poate ei să vorbească, să strige și tot așa, zbat cu omul chiar, este legea săracinei, într-adevăr, victima. O apropiată familiei băiatului povestește că, de fapt, Mariana, gazda botezului și invitații ei, au fost inițiatorii încăierării. Ea spune că femeia face mărturii false pentru a obține bani. Nu cunosc ce sunteți, ei sunt niște afiriști, pot să vă spun, care din asta îți câștigă existența. Când dau oamenii la poliție sau... Foarte multe cazuri are poliția cu plângeri de-a lor care nu au niciun motiv, cum s-ar zice. Nina spune că tânărul acuzat că a schilodit doi oameni este un băiat liniștit care nu ar fi în stare să provoace un conflict sângeros. Ca om
cum spune, dă-i o pace și îți dă 10. El nu-i om conflictuos sau cum scrie acolo, că el își arată puterea, că el se duce la sală, asta e hobby-ul lui, asta îi place, asta face, asta. El nu se duce la sală să crească mușchi, să bată oamenii. Iată cumva încearcă să se prezinte o altă versiune, o altă istorie, mai mult decât atât, se încearcă să vă transforme portretul din cumva din victimă în provocatoare, Mariana în special dumneavoastră. Vreau să știu cum comentați. Eu știu că asta e fină la părinții lor, adică că ei ne-au scris, adică și în cum să vă spun, pe Facebook, adică în privat. E și m-a sunat și m-a speriat că e dacă să vii la Germania și bă, Doamne ferește, e și m-a agresat că eu a fost mortat așa, adică peste vă câteva zile ne-a scos în drum cu domnul Veceslav, adică și m-a agresat acolo. Dar vreau să vă spun că e pe mine nici nu mă știe, e n-are treabă cu mine, nu știu de unde poate spui așa vorbi că eu, adică trăiesc. Zisați puțin, ziceți că ea v-a agresat, apoi ziceți că ea nici nu vă știe și nu are treabă cu dumneavoastră. A, păi ea nu mă știe, e pur și simplu a venit cu hașca, adică chiar niște prieteni cu Andrea, al lui Andrean și mama, părinții lui Andrean și al lui Doina, îs nașii ei de, adică, da, și normal că să ții cu dânșe și adică ei pe data de pe 5 ori, pe 6, nu țin minte. Adică au venit cu niște prieteni de-a lui Andrean, că era acasă, adică au fost la un mort la tata ei, și au venit și ne-au scos în drum, adică și-au cătat cu noi, că eu am, adică... Asta deja după ce le-a întâmplat, după bătaia care a avut loc. Și ea, adică nici nu mă știe, nici n-am avut cu dânsa de 8 ce treabă. Dar de ce v-a scos în drum? Adică să vorbească, să șterg postarea pe Slack-ul scos, adică să-i spui, să duc să iei plângere de la poliție, ca așa. Chiar adică, ea a fost, chiar această da, femeie. Ea a fost. Și eu zic că eu suntem afiriși, da, și trăiesc pe așa bani. Eu lucrez, eu trăiesc ca un om normal, eu n-am datorii la nimeni, eu n-am probleme cu nimeni. Cum poți spune că așa oameni trebuie într-adevăr trași la răspundere, pentru e ca așa cuvinte. Eu dacă am scris postarea asta, eu îmi dau seama, eu am scris și ei și drept. Și nu i-am murdărit și nu i-am făcut, nu am spus nică urât de familia lui de Andrean și de Doina, dar ea ca eu mi-au spus de mine de obște niște cuvinte care de mine nu despre mine, adică. Și acum având experiența cu amenda pentru postare, nu cumva vă gândiți și pe ea să scrieți plângere? Nu mă mai gândesc, Dumnezeu cu dânsa, dar uitați-vă și vorbe, adică murdare, grăiesc și adică n-ați fi nici pedepsită, nici nimic. E supărător. Da. Mai ales în cazul în care dumneavoastră ați plătit amendă pentru același lucru. Știm cu toții că alcoolul este declanșator și scoate oricare stop social, ceea ce au făcut agresorii. Și agresivitatea manifestată față de dumneavoastră este extrem de mare, de majoră. Îmi dau seama că alcoolul este unul la mână, dar am vrut să concretizez. Ați mai avut cândva careva conflicte? Sau poate mărul discordiei este femeia aia de 25 de ani. Sau ce a mai fost pe lângă situația că nu i-ați dat de băut și de fumat atunci la moment. Poate este ceva, că mai spun încă o dată, ceea ce au făcut ei este chiar și în situația că este ebrietate avansată. Parcă mi-ar părea foarte exagerat. Deci poate a mai fost ceva. Care a fost situația între voi și acești vecini până la? Ați mai avut careva conflicte? Ați mai avut careva... Ceva a mai fost? Nu am avut niciodată nimic. Vă spun sincer, niciodată n-am avut nimic. Eu prostă mă miră faptul. De ce chiar ei sau chiar... Hai să vorbim părinților. De ce n-au venit în emisie dacă nu-ți vinoveți? Poftiți, veniți în emisie și... Cum spune... Dovediți nevinovăția dumneavoastră. Colegii mei au discutat, în schimb, cu alți vecini din Mahala, ca să afle dacă și ei cumva au avut probleme cu acești tineri. Să vedem ce spun oamenii. Că ești atâta stoarnă că nu mai dai de fund. Uh-huh. Care e chestia, da? Posibil, pentru că au istorie și ei și el. Cu ochii spart cum? Corespunzător nu răspund la toate provocările astea, nu. De să aveți probleme cu dași gălăjii de astea? Na, nici nu. Na. Nu fac probleme. Eu m-am născut aici, trăiesc aici. Dar ce, că aici s-a ninau de dânsul. Adică ești de asta ninau de dânsul, da? S-a ninau, da.
Deci, iată, cumva îi cunoașteți pe acești oameni, da? Care au vorbit. Iată că ei cumva vorbesc despre faptul că tinerii, se referă la Adrian și Doina, sunt cuminți, iar cumva voi vă agățați de ei. Cum pot eu să mă agăț de ei? Cum pot eu, dacă eu am 42 de ani, el are 25 de ani. Și ce vorbă pot să am eu cu dumnealor? Eu asta nu înțeleg. Nu, de ce nu au venit ei în emisie să-mi dovedească ei nevinovăția lor? Eu am vrut să-i văd în emisie. De ce vecinii vorbesc altfel cumva? Cum credeți? Eu nu știu. Eu nu știu, dar eu până la cazul dat, nici absolut n-am avut niciun conflict. Poate cu ei v-ați certat și acum, iată că au găsit momentul răzbunării. Nu știu, nu m-am certat eu niciodată. Absolut. Nu m-am certat. Dar pare straniu, nu? Mie îmi pare straniu, de exemplu. Eu nu știu, n-am avut niciodată. Problema nu intră și că dumneavoastră, ei nu au venit, nu au venit, nu au venit. Dar cine a dat voie să ridici mâna tu? Cine ți-a dat voie? Ești maestru în sport, ești antrenor, eu nu știu cine ești. Da. Cine ți-a dat voie să bați tu? Băi, dacă ești buhai, du-te cu buhai, bate-te. Normal. Și bați tu oameni care nu sunt pregătiți, oameni în alte domenii de activitate. Ha? Și bați tu, du-te cu buhai, pune-te, du-te cu calul. Bou la bou, trage. Da. Atât. Vă reamintim că victimele conflictului îi acuză pe oamenii legii de incompetență și de încercarea de a mușamaliza cazul. Haideți să vedem ce măsuri a întreprins poliția până acum. Deplasându-se la fața locului cu urma declarațiilor făcute de către ambele părți, polițiștii au constatat că în rezultatul unui schimb de replici între vecini s-a iscat o altercație. Astfel, pe cazul dat a fost pornit un proces penal în cadrul căruia se efectuează acțiuni de urmărire penală și se stabilesc toate circumstanțele. Totodată, după obținerea rezultatelor examinării medico-legală, va fi luată o decizie conducându-se de prevederile legislației în vigoare. Violina, cred că tot la tine am să apelez să ne descifrezi, de fapt, cele spuse de ofițerul de presă de la poliția din Orhei. În cauza penală, ea nu se finisează atât de repede pe cât ne-am dorit noi, da? Într-o zi, două, săptămână sau și mai repede. Ăsta este un proces, dar procesul durează. Sunt anumite acțiuni care trebuie făcute. Pentru asta se ia foarte mult timp. Cu siguranță că în cadrul acestui proces sau cauze penale vor fi stabilite mult mai multe detalii și adevăruri decât noi discutăm astăzi aici. Dar cum crezi? De ce de pe 1 august și uite până acum nimeni dintre acești oameni nici măcar nu a fost chemat, nu știu, întrebat, nici măcar nu li s-a acceptat cererea. Asta nu se întâmplă peste noapte. Inițial ați depus o plângere, o cerere, ați făcut niște explicații, ați fost îndreptați la medicul legist, urmează să vină rezultatele expertizii medico-legale. În dependență de rezultatele acelei expertizi și va fi clar care va fi continuitatea acestui proces, cum se va califica aceste fapte și ulterior veți fi chemați și nu o singură dată. Dumneavoastră în viitor încă mai aveți a fi invitați la organul de poliție, la procuratură, chiar și instanță de judecată. Dar trebuie să înțelegeți că ăsta e un proces care el durează în timp. Nu din motiv că așa vrem noi, dar sunt niște acțiuni care ele iau timp și trebuie de avut răbdare și trebuie să fiți înțelepți. Mă rog. Asta e procedura, asta e, așa e legea, așa e la noi practica. Nu ține de cineva individual ca să o schimbe anume pentru dumneavoastră sau pentru început, tot ceea ce a fost necesar s-a făcut. S-au luat explicații inițiale, s-au luat plângeri, ați fost consultați de experți legiști. Deja urmează următoarea etapă. Dosar penal e deschis? Dosarul penal va fi pornit peste 30 de zile din momentul de când au fost înregistrate plângerile dumneavoastră. Dumneavoastră nici nu aveți 30 de zile. Nu-i deschis, nu? Păi după 30 de zile nu aveți în termenul expirat. Trebuie să fiți dosar penal aici, cum așa? Păi eu vă mai repet încă o dată. Dumneavoastră nu cunoașteți, dar eu cunosc. Și de asta aș vă spun. Pentru a se determina, spornește urmăriri penală, ori nu spornește urmăriri penală, este necesar termenul ăsta de 30 de zile care e stabilit de lege. După ce el expiră, deja organul de drept o să-i expui prin ordonanță de începere, ori de neîncepere. Noastră trebuie să înțelegeți că asta e prevăzut de lege. Violina, cum e scris, așa trebuie de Mariana făcut. Mariana și Vecislav, mai au posibilitatea de a scrie această cerere totuși, o depune? O plângere? Dacă dumneavoastră considerați că ați fost lezați în drepturile care le aveți, sau ați fost vățlămați corporal, sau ați fost înjosiți, înjurați, aveți dreptul să depuneți acest plângere. Dacă ați fost chiar și după ceva timp.
chiar și după ceva timp, dumneavoastră nu sunteți limitat în timp de a face această acțiune. Dacă ați fost la inspectoratul de poliție și acolo ați întâlnit un polițist care v-a refuzat să facă, să vă ia această plângere, nu înseamnă că dumneavoastră sunteți lipsite de dreptul respectiv pentru a o depune de sine stătător sau cu ajutorul unui avocat să o depuneți prin intermediul poștal sau în cancelare sau prin poștă electronică. Dumneavoastră aveți dreptul și puteți face acest lucru. Dacă nu ați cunoscut, probabil după mine era mai simplu să mergeți la un avocat, să vă consultați, decât să faceți acea postare pe Facebook, care în final v-a făcut cu amendă și vă nu este exclus că o să urmeze și alte consecințe. Cum credeți, iată, văzând această, cumva aflând această poveste, ce le-ați recomanda? În situația în care dumneavoastră ați fost vătămați corporal, ați fost bătuți, ați fost, mai repet, înjurați, dumneavoastră aveți dreptul pe aceste motive să depuneți plângere la poliție pe oamenii care, sau pe numele persoanelor, care au făcut aceste acțiuni ilegale față de dumneavoastră. Dacă, într-adevăr, ele au avut loc în realitate. Noi mai avem situații când oamenii mai inventează și depun plângeri la poliție și nu vinovățesc pe nedrept. Astea sunt deja alte situații. Dacă lucrurile au avut în realitate, s-au produs în realitate, atunci faceți acest lucru. Dar dacă le inventați, atunci eu nu vă recomand să faceți acest lucru pentru că nu este corect. Și atunci când doriți dreptate, căutați o situație când sunteți vătămați, dar nu altfel. Toate certificatele au că bătuți și uciși. Dumneavoastră plecați la poliție, poliția zice ucescovă, adică șef de sector. Șef de sector în concediu. Da. Leonia e la mare. Bine, tată, dar este cineva. Doar bugetar, poporul, din buzunarul poporului se întreține, poliția, procuratura și așa noi mai departe. Noi așteptăm, doamnă, că n-ați necălișească pe noi, cred că rândul nostru nu ne vine. Am eu și alu Veceslav, dacă ei mă scoat pe mine cu copil mițel în drum, pe mine mă scoat cu copil mic, eu am copil de 2 ani jumate în drum. Și o să vă spun, probabil că trăim într-o perioadă în care trebuie să ne intre în obicei. Atunci când avem o neplăcere sau ne se încalcă anumite drepturi, nu să apelăm la Facebook să depunem postări ca să ne complicăm problema, dar probabil, bine, nu ți-a făcut poliția dreptate, dar ce vă încurcați să mergeți la un avocat? Nu aveți posibilitatea să-l achitați un avocat ales, statul vă oferă posibilitatea de a apela la avocați garantați de stat, care acordă asistență juridică garantată, gratuită. Mergeți, primiți o consultație și după asta dumneavoastră știți ce trebuie să faceți. Dar dacă nu știți și nici nu mergeți să vă consultați, păi atunci cum vreți să soluționați problema? Așa, din inițiativă proprie, cum poate vă vine chiar cap... este cazul, Violina, iată, vine cu această recomandare, da? Să vă adresați unui avocat. Crezut în vorbile acestea. Unde la noi în Orhei să te apropi la un avocat? Asta e imposibil, toți avocații sunt cumpărați. Ce spui și vorbiți dumneavoastră? Eu trăiesc în oraș 42 de ani. Eu știu și vorbesc. Acești oameni au mare noroc că au venit astăzi la emisiunea Vorbește Moldova. Dumneavoastră, fiind specialist în domeniu, ele muriți cu... Dar poliția de la Orhei nu a putut să-i spună așa, este avocat gratis. De unde oamenii să iei 5.000 de lei astăzi pentru avocați? Ei bătuți, necăjiți, beleacuri trăiesc, ha? Și nu știu ce o să fie mai departe. Ei trebuie să plătească la avocat încă... Tu doar știi, ești polițist. Spune, ia că este avocat. Veniți în coace, domnul avocat. Ia că poftim, gratis. Ce înseamnă asta? Ei au venit la emisiune, au venit de la Orhei cu banii lor, cu chinurile lor. Și ia ca doamna lămuriște și trebuie să facă. Dar acolo ce stați? În viziunea mea, acești oameni au fost violați fizic. Și acum sunt violați și psihologic și li se incriminează situația că nu au știut că trebuie să procedeze mai corect și tot mai corect. Deci da, așa este generația. Nu, poate nu cunoaștem tot ce și cum trebuie să facem. Dar într-adevăr nu au știut și într-adevăr poate nu au făcut pașii corect, au făcut aceea ce au crezut ei că fac mai bine. Sunt aici, s-au învățat și pe seama lor s-au învățat foarte, foarte, foarte mult, dar nu vreau să vă duceți de aici ca fiind învinuiți că nu ați procedat corect sau nu ați făcut altceva, să știți că vă susținem absolut toți și ne doare foarte mult că nu ați știut și ne doare foarte mult că vă doare. Și ce pot să vă zic eu, dacă aveți nevoie de careva susținere psihologică și dacă aveți nevoie să fiți cu cineva care vă spune cum să ieșiți cu mai puține urmări și mai puține traume psihice, vă stau la dispoziție, este puținul care pot să vi-l propun.
Eu vreau să vă doresc succes și însănătoșire cât mai grabnică, pentru că toată perioada asta de emisiune eu stau și mă gândesc la ai voștri 4 copii și eu la asta mă gândesc, să puteți să-i ajutați și să aveți putere materială să-i creșteți. Și da, mie îmi pare rău că noi mai avem foarte multe lacune și dintr-o întrebare reiese foarte multe alte întrebări care necesită foarte multe răspunsuri, dar eu cred că fiecare din societatea noastră ar trebui să-și dea seama ce are de făcut și încet, încet, cum ați spune, că nu este imposibil de trăit în această țară, eu cred că va fi posibil de trăit și depinde și de fiecare din noi. Iar ceea ce pot eu să vă spun la finalul acestei emisiuni, că noi, echipa Vorbește Moldova, o să urmărim cu atenție evoluția cazului vostru și sperăm că vinovații vor fi pedepsiți, iar voi să puteți trăi liniștiți în continuare și să vă reveniți. Mulțumim. Aici încheiem, liniște și pace vă doresc, să-i aveți pe cei dragi mereu alături.